Domnul ministru, de ce e aia combaterea sărăciei? Bun. Este un efort mai larg de a reduce sărăcia, de a împuternici persoanele care se află într-o situație complicată financiară să aibă acele deprinderi, să aibă o sursă de venit. Dar cum se stabilește gradul de sărăcie în Republica Moldova? Biroul Național de Statistică are o metodologie prin care evaluează care sunt veniturile unei gospodării în dependență de numărul de persoane, copii. Și dacă veniturile acelei gospodării sunt sub pragul de sărăcie, atunci acea gospodărie și persoanele din acea gospodărie sunt considerate a fi sărace. Dar câți moldoveni avem noi care sunt săraci? Conform datelor oficiale și conform metodologiilor instituțiilor de stat? 31% din persoane, conform datelor din 2022, erau în sărăcie. 31% din totalul cetățenilor Republicii Moldova? Da. Anul 2022? Da. În mai vor apărea cifrele pentru 2023. O treime dintre moldoveni trăiesc săraci oficial și noi vorbim cu dumneavoastră despre Procuratura Anticorupție și referendum și aeroport? Da. Păi sunt legate lucrurile între. Domnul ministru. Da. Sărăcia avea să fie mult mai mare fără intervențiile și programele pe care avea să le administreze ministerul și guvernul. Deci asta este rezultatul inclusiv a șocului legat de sursa de energie, criza inflaționistă, seceta din 22.